Kérem én Hunor, mă place că îi pun bărbi. Îl fac să arate ca un star dintr-un film minimalist la care nu se uită nimeni. Ultima oară când a venit să nu-l rad, zice, Neanicule, nu vrei să te faci ungur, n-am pe cine să pun la cultură. Îți dai seama că nu pot să dau cultura română pe mâna oricui să-și bată joc de ea. Tu măcar ești biped cât e ziua de lungă. Zic, îmi pare rău cu unor baci. Dar nu corespund. Eu vorbesc corect românește. Zice, îți putem trece cu vederea. Zic, eu sunt om serios. La Ministerul Culturii ai de împărțit două paie la trei măgari. Și în cultură sunt mai mulți măgari. Și-a dat seama și Ponta că de-aia a tăiat un paie la rectificare. Zice, apropo, mi-ai citit cartea? Am trecut de copertă, zic. Îmi dăduse în loc de bacșiș volumul lui de versuri cu care a luat premiul la Uniunea Scriitorilor din România. La ei, la UDMR, nu poți ajunge președinte fără premiul de la Uniunea noastră. Unguru. S-a născut poet? A schimbat iar vorba. Zice, ce-ți mai face pisica? I-am dus mai demult motanul să mi-l castreze, că el e medic veterinar la bază. M-a refuzat. Mi-a zis, Neanicule, eu n-am profesat niciodată, am trăit din politică. Îi zic, dacă ai făcut medicină veterinară, la ce ți-a mai trebuit și filozofia? Zice, ca să înțeleg ce e în sufletul animalelor. M-a ajutat mult în politică. Zic, chiar crezi că ai vreo șansă să te alegi președintele României? Zice, niciuna, dar îmi fac publicitate pentru când vor fi alegeri la președinția Ținutului Secuiesc Autonom. Îl rad pe Tökeș. Zic, la ce vă trebuie vouă, mă, autonomie? Hă? Ați fost tot timpul la guvernare. Autonom pe cine o să mai șantajați? A, zice. Și o să găsim pe cine? Zic, o să aveți voi autonomie când nu-i vedea eu ceafa. Zice, vrei să țin oglinda? Mi s-a făcut pielea de găină. Și carnea de cal.